găsit la un nou videoclip aici cu David. Salut! De Stumble. Ok, de Stumble un videoclip de Stumble Guys. Stumble, guys, nu știe Shank. Nu, lasă fie. Deci face pe provocări. Dacă ai pierdut tot, tu îmi dai mie provocare. Dar eu îți dau ție provocare. Dacă am pierdut tot, îmi dai mie provocare. Băi, dar tu ți-ai dat play singur. Ce faci? Dacă tu ți-ai dat play singur, ce vrei să-ți fac? Da, și tu ai fost. Adică încă ești, da, încă ești. Deci pe provocări, da? Dacă tu ai căzut, da, bine, hai. Dacă am murit, ți-am dat ție. Tu mi-ai dat mie provocare. Dacă tu ai murit, eu ți-am dat ție provocare. Bine. Bine, da? Ok, bine. Ok. Da, fain din skin-ul ăla. Ăla e de karate. Flocuri. Facem Video. Stumble, guys. Deci. A venit și Edi de la școală. Și el din grad. De la școală. De la școală. Azi ai avut sport? Așa. Deci, Așa. David se pare că nu o să mă calific. Dragii mă, dacă nu te calificai. Ui! Bă! Stai, mă! O să nu mă arunc în iad. Dar nu. Stai. Am cum prin perete. Și a trecut tot prin perete. Hai pe ăla. Ai spart. Deci o să vezi pe videoclip, da? Nu poate. Era să fie. Deci a câștigat David din Provocarea mea este Ok. să joci Stumble, guys, doar să stai pe lângă laser pe acolo. Bine. Uite, mă, sta. Nu da. Nu da. Hai, 3 minute sau nimic. Hai. Hai, Deci- să faci. Da, bine. Deci să stai doar pe lângă laser pe acolo, da? Bine, doar pe lângă Russell. Deci o să vedeți și voi dacă o să pierd. iarăși, Anton. Mama. Păi lasă să vedem și noi. O mașină. Nu, că Ia ți l-a acolo, dus, la ți l-a masă. dus e pe la masă. Așa, deci a venit și Edi. Edi, zi salut! Nu ți auzi măcar. Dar nu s-a auzit. Uite, și cum? Deci las o căsuță, uite pe căsuța aia. Care, pe asta? Uite, pe asta, da? Pe asta pe a doua, bine. Bă, n-ai voie să te mici așa. Acolo după să pui aici, Uite. după așa, după așa. Ca să dau un punct ca să scazi în lasă de aia. Știi? De aia, ca să fie simplu pentru mine. Ca să fie easy, știi? Bă, Bă, dar ce faci? Nu te duci pe mijloc. dar nu-s pe mijloc. Nu-i voie. Dar nu-s pe Nu-i mijloc. voie. Nu-s pe mijloc, eu am voie pe 3. Nu pe 3, pe 2. Pe 3 am. Nu cum ai murit. Mama, nu zic ce ai zis. Ok, Deci revenim după ce da. revenim la partea a doua. Pa!